Hello, dragile mele! Din nou ne vedem pe canalul meu de YouTube și vorbim despre... Știi despre ce vorbim pe canalul ăsta de YouTube? Despre păr. Despre păr. Sunt împreună cu Ana, care a fost foarte drăguță să ne fie model astăzi. De unde ești, Ana? Din Constanța. Să știți că a bătut drumul din Constanța până aici ca să fie model. Îți mulțumesc foarte mult, serios. Chiar... Eu îți mulțumesc, nu puteam rata ocazia. Stai să vezi ce este la final și îmi zici atunci dacă e ok. Mulțumesc după. Sunt sigură. Și m-am gândit ca împreună cu Ana astăzi să replicăm un look pe care l-am făcut pentru Antonia și care a avut foarte mare succes. Știi care? Ăla creț. Super. Serios, mi s-a părut că îi se potrivește, e tot așa cumva sporty și mi s-a părut că îi se potrivește, că e un look destul de jucăuș. Și chiar am primit foarte multe mesaje pe Instagram despre look-ul respectiv. Nu este greu de realizat, doar că ți-a puțin timp, pentru că trebuie să lucrăm cu un ondulator foarte subțire, da? Sau cu o șurubelniță. Glumesc, nu să fie ondulator, vă rog. Primele mele bucle, să știi că au fost făcute cu șurubelniță la ragazzi, le-am făcut lui vara mea. Serios, încălzeam șurubelnița și ondulam părul. Știu că sună dubios, dar chiar am făcut chestia asta. N-a fost ok, i-am părlit părul. Nu, deci chiar n-a fost ok. Cred că, nu știu, aveam 14 ani, ceva de genul ăsta. Deci nu încercați asta acasă? Nu, cu șurubelnița, vă rog că nu încercați acasă. Există ondulatoare foarte subțiri, cred că spune și mai subțiri decât astea. Nu am găsit încă, dar bănuiesc că există. Ăsta este suficient și chiar puteți să ondulați părul super în regulă și fără să-l degradați așa cum am făcut eu cu părul lui vară mea săraca. Fără șurubelniță de data asta. De data asta promit că este fără șurubelniță, doar cu ondulator. Da? Bun. Ana, înainte să începem, am un obicei în care întreb modelul cam ce face pentru părul lui. Cât de des îl speli? O dată la 2-3 zile. 2-3 zile. Simți că se încarcă de asta sau pur și simplu îți place? Da. Simți că, în special rădăcina, nu? Da. Vârfurile cum le simți? Aspre. Ok. Un lucru pe care poți să-l faci este să aplici un ulei înainte să te speli de la jumătate în jos, ca să protejezi vârfurile pe parcursul spălării. Majoritatea șampoanelor conțin sulfat, ceea ce nu e neapărat un lucru rău, dar pentru vârfurile este prea mult. Și uleiul acela le protejează. Da? Un alt lucru pe care poți să-l faci este să nu frești deloc vârfurile, pentru că ele se spală oricum și numai dacă curge apa cu șampon așa cum clătești, vârfurile s-au spălat. Rădăcina întotdeauna este problematică. Da? Ok. Și foarte important să nu faci asta niciodată cu prosopul și cu părul tău. Aceste două lucruri nu se pupă deloc. Da? Te rog să nu faci chestia asta. Dar repet, aplică un ulei, orice, poate să fie și ulei de bucătărie, serios, adică nu glumesc. Poate să fie un ulei de măsline, dacă nu ai un serum special pentru păr la îndemână. Da? Îl aplici de la jumătate în jos și după te bagi la duș sau te apuci să-l speli. Bine? Okay. Dar nu pui șamponul pe vârfuri, pui șamponul tot la rădăcină. Da. Da? Și le masezi foarte ușor și după aceea clătești. Și o să vezi că și îmbunătățesc foarte mult condiția. Da? Da. Îl usuci cu fionul? Mai rar. Mai rar. Foarte bine. Nu este greșit, este foarte în regulă. Te culci cu el ud? Da. Gata, am plecat. Glumesc. Nu am plecat, dar vă rog foarte mult, vă rog foarte mult, nu vă mai culcați cu părul ud. Nu este bine nici pentru scalp și nici pentru păr. Unul dintre motivele pentru care se îngrașă mai puternic părul este că ne culcăm cu el ud și transpirația rămâne captată de apa pe care noi o avem acolo. Și nu este deloc în regulă chestia asta. Bine? Te rog, eu fac un efort să te culci cu părul ud. Te rog. Îți fac cel mai frumos de bucle. Te rog, numai nu te culca cu părul ud. Ok, promit. Hai că am rugat așa de frumos, n-are cum să se mai culce cu părul ud, serios. Și pe voi vă rog foarte frumos să nu vă culcați cu părul ud. Nu este deloc în regulă nici pentru păr și nici pentru scalp. Bun. Produse de styling? Spumă, ceară, fixative, chestii de genul ăsta? Nu. Coafaturi doar din când în când, nu? Sau foarte rar. Foarte rar. Nu știu. Ok. Înseamnă că o să te bucuri de coafatul ăsta. Da, sigur. Excelent. Bun, atunci o să începem. O să luăm șuvițe groase cam cât un deget. Ia să vedem degetul. Cam cât degetul ei, nu cât al meu, că al meu e mai gros un pic. Da. Așa. Cam cât degetul ei. Și o să stăm cu ele vreo 8 secunde la o temperatură destul de ridicată. Ăsta cred că la 220 ajunge, dar nu știu exact pentru că nu e digital, deci nu văd temperatura, dar în specificațiile lui cam asta spune, cam 200-220 de grade, da? Îți trebuie puțină răbdare pentru lucrul ăsta. Adică ideal este să stai ori la salon, ori cu o prietenă care stă bine cu nervii. Să nu te plictisească de tine și de părul tău. Okay. Să nu te lasă cu jumătate de păr crește și jumătate drept, știi? Așa. Dar avantajul este că e un look superb, adică efectiv se vede o schimbare așa, wow. Și de asemenea este și foarte rezistent. Adică te ține și 4-5 zile fără niciun fel de problemă, mai ales dacă dai puțin fixativ, te ține superb. Da? Da. Perfect. Ne apucăm de treabă.
puteți să mai faceți este să împingeți cu degetele buclele. Să trageți de vârfuri și să... Ia uite. Chiar e super e al meu, nu? Da, e tău. Îl iau acasă. Da, rămâne la tine, promit. Wow. Dragile mele, ăsta este rezultatul. Cum te simți? Foarte bine. Alt om. O să vezi că și rezistă. Chiar o să te bucuri de el câteva zile, fără niciun fel de problemă. Poți să-i dai un refresh, dacă se mai lasă una dintre ele cu același ondulator. Mâine, poimine poți să mai aplici un pic de spray uscat sau de puțin fixativ sau un spray cu sare de mare, chestii de genul ăsta în el, da? Astăzi nu cred că o să fie nevoie, dar de mâine încolo poți să te mai joci cu el. Bun, să știți că n-a fost atât de complicat. Îți trebuie într-adevăr puțin mai mult timp decât la un ondulat normal, dar nu exagerat. Și timpul poate să treacă foarte plăcut, mai ales dacă vorbești o felul de subiecte legate de viață, nu? Asta așa e. Dacă aveți orice fel de întrebare, vă rog să-mi scrieți aici pe YouTube, pe Instagram sau pe Facebook. Ana, îți mulțumesc foarte mult că ai fost model astăzi. Din suflet. Și să știți că Ana mi-a zis că e și interesată de o culoare de păr. Gri. Gri, nu? Gri. Așa că s-ar putea să facem și un videoclip de cum să-ți faci părul gri. Prin ce De etape așa. trebuie să treci ca să ajungi la un gri. Bun, dragilor și dragilor, până data viitoare, aveți grijă de părul vostru. Pa, pa!